poezia se numește Muma lui Ștefan cel Mare de Dimitrie Bălintineanu. Recită Ruda Delina, Liceul Teoretic Mihai Eminescu, Municipiul Hâncești, Republica Moldova. Pe o stâncă neagră, într-un vechi castel, unde curge în vale un râu mititel, plânge și suspină tânăra domniță, dulce și suavă ca o garofiță. Căci în bătălie soțul ei dorit a plecat cu oastea și n-a mai venit. Ochii albaștri ard în lacrimele, cum lucesc în rouă două viorele. Buclele de aur cad pe albui sân, rozele și crinii pe față se îngân. Însă doamna soacră lângă ea veghează și cu dulci cuvinte o îmbărbătează. În orologiu sună noaptea jumătate, la castel în poartă oare cine bate? Eu sunt bună maică, fiul tău dorit, eu și de la oaste mă întorc rănit. Soarta noastră fuse crudă astă dată, mica mea oștire fuge sfărmată. Dar deschide-ți poarta, turcii mă înconjor, vântul suflă rece, rănile mă dor. Tânăra domniță la fereastră sare. Ce faci tu, copilă? Strigă doamna mare. Apoi la poartă atunci a ieșit și de cele nopții astfel a vorbit. Ce spui tu, străine? Ștefan e departe, brațul său prin taberi mii de morți împarte. Eu sunt asta mumă, el e fiul meu. De ești tu acela, nu-ți sunt mumă eu. Însă dacă cerul vrea să îngreuneze anii vieții mele și să mă întristeze, nobilul tău suflet astfel a schimbat. Dacă tu ești Ștefan, cu adevărat, atunci tu aici, fără biruință, nu ai ce să intri cu a mea voință. Du-te la oștire, pentru țară mori, și-ți va fi mormântul coronat cu flori. Ștefan se întoarce și din cornul îi sună, oastea lui zdrobită de prin voi adună. Lupta iar începe, dușmanii zdrobiți cad ca niște spice de securi loviți.